Acum începem să facem plăcinte. Spune-ți. Tindem aluatul. Da, întindem de la mijloc, iată așa, vezi? Iată, stai, iată de la mijloc. Întindem prin părți, frumușel. Și pe urmă le începem capetele, unde e mai gros. Vezi? Iată așa. Toate capețelele să fie toate frumos, iată așa întinse. Și aluatul să fie ca foița de țigară, așa, să fie subțire, iată așa, să privade. Iată așa. Și o întindem jos, iată aici, așa, frumos. Înainte de asta, aluatul era așa. Așa, întins, turtișoare. Acum luăm ulei, iată așa, și struchim bine, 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 bine. Așa, bine, abundant. Așa, așa, așa. Știi să le struchiți pe toate. Da. Și pe urmă să arăt forma cum se face, uite așa. Dacă observați, în cuptor deja avem plăcinte care scoc. Și acum le arătăm și pe cele care scoapte deja. Așa, trebuie. Acum, uite, Da. începem a împături. Iată, punem partea asta așa, partea asta așa. Și toate le facem așa, în maniera asta. Așa, toate, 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 toate. Așa, toate, așa. Așa, puțin, așa. Așa. Și încă o dată, o lecuță de ulei așa. Așa. Așa, cât... Nu trebuie să teamă de ulei, că nu se întâmplă nimic. Așa, așa. Și acum, uite, iată așa. Luăm de aici, la mijloc. Așa și așa. Și o punem în parte. Asta, așa. Așa. În parte. Așa și așa. În parte. Asta așa și așa. În parte și aici tot așa. De să arăt cum se face și plăcinta. Punem, de exemplu, că avem două cu varză. Două cu varză, frumușel. Așa. Așa. Acum le formăm. Facem una aici, una aici, una aici, una aici. Așa. Tot așa și asta. Facem astea două. Așa. Și acum punem aceste urechiușele pe împărți, iată așa. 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 Pe împărți luăm astea toate. Așa. Și este așa. Așa. Bine. Cum asta e? Pe asta. Deci au fost alte plăcinte, dar nu nimic. Pun un uleac de ulei. Așa, presura. Ulei. Da. Și o luăm, și o punem și îi facem încetișor, așa. Așa. Și o punem colț. Și asta. Așa, rotunjior. Așa, așa, în toată maniera, le continuăm toate și le facem. Acum să vedem finalul. Da. Finalul e asta. Plăcinte frumoase, cu cartofi, cu varză și cu prune. Da, și mai faci în urmă până și gata da. Acolo. În rolă, vezi cum crezi că ele... Hai să le arăți pe urmă când și în rolă gata. Poți să le închizi și pe urmă să le deschizi iară.